Aia e buba. Dacă ai să-mi dai alt. Păi atât timp cât tu îmi trimiți mie puhoiul de type-uri, 9 type-uri cât de recu am fost noi. Yes. Și îmi spui mie că auzi că, păi eu, de ce nu ați venit să dați reset? Bă, tu ești sănătos la cap? Păi eu cu tancul cu 20 la oră să dau ție reset la bază, mă? Că s-au băgat ei ca boții și au murit în fața acolo cu heavy-urile alea care au spus să stea pe paza aia. Da, păi cred că e pe ciclu. Yes, I saw. Nu vezi că și că nu și-a luat medicamentele, nu știu ce pula mea are. Deci el tot timpul, deci azi de când am intrat, de când am băgat primul meci, el tot timpul a văzut pe alții care nu joacă bine. Auzi și tu skills, trebuie skill să joci type. Băga mea și pula în el de type cu mama lui. La și un sfert. La și un sfert, da, deci aia voastră. Și mai este... Dacă vrei să joci cu 9 type-uri în echipă, le joci cum au jucat cretinii aia înaintea noastră. Așa joci. Stai în pula mea cu toate în bază, că ăstea nu sunt tancuri să te întorci tu de la jumatea bazei să dai reset. El credea că are 5 auri, care gata, ai apăsat W și pac, ai ajuns în bază. Mai este un mountain pass, nu? Este. Pula mea de... Luați voi mountain pass-ul. Și săriți pe advance. Ok, baftă. Joacă o pulă. Baftă și vă, Vlad. Că tot timpul și el și Alina au căcatul ăsta, că nu știu, că suflă unul în gură la altul. Deci ei tot timpul găsesc alții vinovați. Ai greșit aici, ai greșit dincolo. Acum, deci vă spun sincer, din punctul meu de vedere asta a fost type-urile, duceți-vă pe partea aia, faceți push. Type-urile, de ce nu v-ați întors la bază, dați reset? Păi cu ce pula mea să mă întorc, mă? Dacă eram 107 băgat undeva în colțul mapei să zici, bă, dă-te în pula mea, ai stat acolo și ai dat... Cum zice, ai dat damage acolo, uite, ai stat pe spatele aia. Dar când eu sunt cu type, unde pula mea să mă întorc? E campanie foarte bună, dar tot timpul să-mi bat pula prost, dispune toată lumea, că așa face tot timpul el. El tot timpul găsește vinovați. Nu-i vorba că aveam heavy, Ionuț, că sunt heavy-uri care și merg de morților. Dar nu type-ul care de-abia îl întorci cu 20 de km la oră. Nu, ăsta nici când îl arunci în avion nu merge mai mult de 20 la oră. Am intrat, Alin. Și de ce n-ai făcut așa? Păi cu ce pula mea să fac? Are scanker? Voi credeți că tembelii aia care au stat și au făcut defense cu noi, de ce n-au plecat aia cu type-urile puși pe linia 0? Pentru că ajungeau la jumatea hărții și pula, le luam baza până veneau ei să dea colțul. Ce heavy are? Exact. Și MC se descurcă foarte bine pe scanker. Da. De exemplu, mie nu mi-a plăcut că a pierdut mult HP acel IS-7, adică MC, fără supărare. Exact. Well, bagă tu IS-7, MC bagă tu scanker. Să-mi bag pula că am văzut așa ceva. Câte puncte ai Zaga ești tu acum, în momentul de față? 13. Ok, pune de fix atunci. Zaga este 14.891. 14.891. Ia uite-te la Indie, cât are. Înțelite că deci toată seara asta a lătrat, să-mi bag pula, toată seara asta el a avut în pula mea, vorba voastră, i-a sărit în pula mea tamponul. Deci toată seara a comentat, tot timpul a avut câte ceva de comentat. În fiecare meci. 13.800. MC? Eu sunt pe Global Map. Pula mea de artilerie asta, frate, care să laudă el, am componente improve pe 1500 damage. Dacă vrei în loc de VZO ăla are 907. Cum pula mea asta? El nu joacă pe alte conturi, că n-au artileriile bine făcute. Deci asta a fost Morovanca. Ruinberg. Și o să preferi Alin să joci cu... Morovanca iarăși. Doar... Nu pot să pun, frate, la 11, e periculos să pun la 11 lupta. 976, 9 focuri trase. Eu o să fiu, da. Deci el, dacă îi fac calculul pe media asta, are 1000 damage pe meci. E periculos că dacă noi le câștigăm pe astea, o să avem 5 lupte la fix, la 11 fix. Și altă penalizare. Aici a dat și el 2800.
Hai să zic 1000 pe meci de acolo și ce mai are pe aici pe 2 meciuri, el are medie de 1200-1300 pe meci. O lasă-mi pula mea în pace. Dar el nu joacă artilerie, știi că el are artileria prea bine făcută. Nu se mai întoarce, unde dracu să mai întoarcă Eddie, că n-ai cum să-l întorci. Type 5 nu faci push cu el să te întorci înapoi în bază. Pa, s-a terminat, ai făcut push, ai plecat, ai dat colțul până te întorci, s-a terminat. Da, da. De unde dracu să fie bun? Păi tu spui mie cu 1200 average pe meci de specială unde ai spot în pula mea, unde se bat tancuri, deci tot poți tragi 3 shot-uri. Tu îmi spui mie că tu cu artileria nu poți dai decât 1200 în 3 meciuri. Lasă-mă în pula mea. N-ai auzit când i-am zis, bă, tu de ce pula mea joci? Deci el să uită să-și scoate ochii în stânga și în dreapta că ăla joacă la puncte, că ăia nu fac boost la conturi, că pula mea. Și el joacă în pula mea, el în primii 10 ca puncte, că el n-a ieșit deloc pe contul lui. Suntem unii care boostăm câte 2 conturi pe campanie și el în pula mea joacă la puncte, la bonduri. Și dacă ar juca în pula mea, dacă ar da, uite, când dădea handicapatul de Mișu, când dădea câte 5000 cu artileria, el n-am văzut, cred că n-am văzut niciodată un meci de 1, să zic așa, în campanie, în toată campania. Că nici mie, și mie mi-e ușor acum să-i dau logout lui Boacă și să stau să joc pe contul meu. Și puteam să fac asta de la început. Nu, frate, nu boostez niciun cont. Deci trag să fiu în loc cu primii 100. Dar așa că vrea pula mea. Ba da, ba Da, el știi, vede, bă, stai așa că... Sau Savi, spune că tu ești. Trebuie să ajutăm, să luăm tancuri, după aia să duce acolo și să batem pula mea, să duelează toată ziua cu ea pe forum, pe World România, că uite că eu am luat 70 de tancuri. Păi da, ai luat 70 de tancuri, că Mișu a luat 3-4, Fan a luat 2, poate mai boostez încă 1-3 și tu ai luat 1. Tu nu ai luat 70 de tancuri, ai luat 1. În pula mea. Așa trebuie să zică. Băi, eu am luat 1. Eu zic că n-ai voie, nu știu, eu nu sunt jucător de artilerie, dar eu zic că într-un Clan Wars, au fost multe meciuri care s-au jucat 5, 6, 7 minute, adică ai timp să încarci, că dacă vă uitați pe el, are câte 7-8 focuri trase în pula mea, n-are 2 focuri să-și bă, a dat un foc, a dat 1000 damage. Stai că-s chiar curios să... Joacă așa, frate. Uite, Murovanca. Pe Murovanca Am văzut doar pe Adi. a tras 7 focuri. Tu spui mie că cu tu în 7 focuri nu poți dai decât average 200 pe lovitură? În 7 focuri, mă, unul nu-l nimerești tu lângă ăla, stai un 7-800? Că el așa a zis, țineți minte că așa a zis. Pula mea, nu pot să joc pe contul ăla și lui ăla că n-au skill-urile cum trebuie. Eu am artileria echipată cu astea, cu mice, cu module improved. Văd, ai module improved ca să dai 200 pe shot. Este 7. Pula mea. E scanker. Când dacă îi spun că e bot în pula mea, a, păi ce, că eu joc eu la pleacă mă drept. Și nu mă deranjează în pula mea să joace ca un bot, că îl cărăm noi în spate, dar în pula mea, ideea e că tot pe noi ne găsește vinovați. Deci cum face mediile, face spuși. A, păi de ce ați murit bă cu mediile acolo? Acum ați văzut. Deci eu din ce am înțeles la asta, Type 5-urile flancați. Să mor tu. Type 5-urile întoarceți-vă la bază, dați reset. Păi tu crezi că eu sunt light? Adică dacă mă pui să joc în căcatul ăla de tank și ai nevoie de HP, lasă-mă în pula mea undeva să mă pot bate. Nu mă pune să flanchez cu el. Cantați LT-ul, mediile pe unde vin. Fugiți de aici cu mediile. Fugiți de aici cu mediile. Acum, fugiți repede.